Salut, Mariane! O să facem un video. Am făcut ce mi-ai spus. Am cumpărat 6 bare la 2 metri pentru ramă de geam. E plasă antițânțari. După cum vezi, din 6 rame au rămas una, două, încă două bucăți mai lungi decât astea și bucata asta mare. Și iată, am reușit, am făcut. Nu merge asta? Poate pe partea cealaltă. Na, mă rog, lasă că îți arăt în partea cealaltă. Nu, nu te duci, iubire, lasă. Așa, și avem așa. Am dat gaură în tâmplărie. Frumos, tâmplărie de PVC. Merge să dai și cu șurubelnița de mână, dar te chinui un pic mai mult. Iar în profilul de aluminiu merge să dai numai cu bormașină. Așa. Deci l-am terminat pe ăsta, 1. Mergem la celălalt. Avem și aici unul, mai mic. Da, înălțimile sunt standard, doar lățimile. Așa. A ieșit întins așa. Dacă nu aveam instrumentul ăsta, dacă nu cumpăram instrumentul ăsta cu care bagi cheaderul prin canalul profilului, baghetei, așa, nu reușeam să fac. Mariane și Emile eventual. Marcele, dacă ți trimite și ție. Dar, și ție. Dar tu nu știu unde le-ai pune, Marcele. Poate ai. Uite. Bun. L-am terminat și pe ăsta. Ăsta este unul din... Ăsta este al treilea. Este al treilea. A treia ramă. Și aș mai fi avut nevoie de încă două. Una aici și una în partea cealaltă la baie. Dar deocamdată e bine. Ele se deschid frumos. Hai să încercăm. Aici, că m-aș duce pe partea cealaltă. Haide, bă. Haide, bă. Așa, ia uite. Frumos, s-a deschis. Cu balamale. Așa, așa. Aici n-am mai avut, uite, am pus una de asta și aici am pus un de asta ca să trag. Merge și așa. Așa, și vine așa frumos. Ridic pe partea cealaltă. Că asta nu trebuie. Nu trebuie prea făcut așa. Așa, e ok. Aici nu știu de ce mi-a ieșit distanța asta. Pentru că eu l-am pus aici, lângă. În câte văd eu s-a mai strămtat puțin. Dar mă rog. Cam asta e. Toată afacerea a costat 177 de lei. Și cred că am făcut o afacere, pentru că dacă mă duceam și dădeam comandă la Termopane, m-ar fi dus undeva la, să zic, 90 de lei pe bucată. Cel puțin. Cel puțin. Cel puțin la mare era 1.000.000 și ceva, 1.200.000. Zic eu. Sigur. Te salut. Te pup. Mariane.